Bine ați venit la TutoPC. Azi o să învățăm o metodă foarte simplă ca să facem un website. O metodă foarte simplă. Gen toate aplicațiile de pe webs. Prima dată o să ne ducem pe Mozilla sau pe alt browser. Ne ducem pe www.webs.com. Așteptăm să se încarce. Aici o să ne ducem la Get Start. Aici o să completăm toate datele. Bun, după ce am completat toate datele, e-mail-ul, parsor și așa mai departe, site-ul, template-ul, o să-i dăm next step. Așteptăm să se încarce. Și ne zice că site-ul nostru s-a finalizat. Noi mai trebuie să-i dăm trimite sau create mi site. Să așteptăm să se creeze site-ul. Acum dăm no test continue. Asta în caz dacă vreți să nu plătiți. Așteptăm și ne va da chiar în editor de site. De aici încolo nu o să mai fac nimic pentru că o să fie foarte simplu. Acesta a fost tutorialul. La